Bagă bani este un îndemn corect. O spune chiar guvernatorul Mugurii Sărescu, amuzat de versurile piesei lui Puia. Întrebat de un jurnalist dacă trebuie să-i dăm crezare artistului, șeful Băncii Naționale dă de înțeles că hitul poate fi o lecție de economie pe ritmuri de hip-hop. Cât să stai să-i strângi, mai bine să îi cheltuiești. Cam așa își dorește și guvernatorul Băncii Centrale, chiar dacă nu o spune pe ritmuri de hip-hop. Astăzi, Mugurii Sărescu a aflat că nu doar Banca Națională dorește să încurajeze consumul. Puia îi face concurență. Vara trecută, reluarea ciclului de tăiere de dobânzi de către BNR s-a suprapus cu lansarea în FM-ul românesc a piesei Bagă bani, faci milioane, ești cel mai tare, Puia trebuie să-și trăiești. Decât să stai să-i strângi, mai bine să îi cheltuiești. Putem să dăm crezare și dreptate lui Puia, a spus dumneavoastră, nu știam că... E un asemenea cântă, Buia, parcă a spus, da? Buia! Sperăm că o dată cu venirea primăverii o să, crească mai mult optimismul, inclinația spre consum. Iar consumul ar putea fi încurajat și de măsura guvernului de a restructura creditele românilor care câștigă mai puțin de 1600 de lei pe lună. Adică timp de 2 ani, cei care nu-și mai pot plăti integral ratele pot opta pentru înjumătățirea lor. Astfel rămân cu mai mulți bani pentru cumpărături. Cineva care, să spunem, are salariu în prezent, să spunem, 1200 de lei. Și să zicem că avea o rată de 800 de lei. În loc să plătească 800 de lei rată, plătește 400 de lei rată, timp de 2 ani. După 2 ani, executivul va compensa o parte din dobânda restantă cu bani din impozitul pe venit. Măsura este însă contestată de partenerii PSD de la guvernare și nici guvernatorul BNR nu crede în aplicarea ei. Măsura este o măsură opțională, nu? Voluntară, dacă vă place mai mult acest lucru, și urmează să se aplice în urma negocierilor dintre client și bancă. Așa că tot banca va decide cui și cât îi va permite să cheltuiască. Bagă, hai, bagă, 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 bagă.